Ai avut emoții? Avuse ceva emoții, ca să vorbesc și eu în oltenește, dar trecură, se termină cu bine pentru mine, dar cu toate astea nu pot spune că sunt foarte, foarte fericit, nici n-aș manifesta o fericire foarte mare atunci când un coleg de-al meu pleacă acasă. De data asta a plecat Olga, o fată faină care își dorea mult să rămână în competiție și din cauza asta sunt oarecum și puțin supărat. Mă, dar tu ai văzut unde te-ai întors? Ai văzut lângă cine ai stat? Înțelegi ce s-a întâmplat? Cât timp ai fost în exil? Sunt un pic bulversat, dar am puterea încă să îmi dau seama că ceva s-a întâmplat, s-au unificat triburile sau cum se numește S-a treaba? unificat. Cum să stai lângă războinici faimoși, Da, erau mixați acolo, să amestecați. miroasă bine, îmbrăcați, Erau rujați, la oaltă, parfumați? exact, erau parfumați, rujate, frumoși, frumoase. Și nu-ți e ciudă așa? Mi-e ciudă un pic, mai ales că e o discrepanță mare între mine așa Wolverine, cu cărciuni ăștia și cu părul mare, vâlvoi, dar sper poate îmi pui și tu o pilă bună, nu pui? Să mă duci pe... Cine i-a dus pe ăștia la frizer? Acum o să mergeți înapoi în chem. Pua. Da? Știi ce nașpa pentru ei? Că ei o să trebuiască să pună hainele astea înapoi pe corpul ăla, curat și dușat. La tine nu-i problemă, că la tine nu s-a dușat, nu nimic, tu ești la fel. Eu dorm în nisip direct. De-abia acum începe The Survivor. Marian s-a întors. Vai de capul meu, nu sună bine.